Salutare și bine v-am găsit la un nou canal. În acest canal voi face orice veți vrea voi. Pentru început vreau să mă prezint. Mă numesc Răzvan și după cum se vede e un canal nou. N-am niciun abonat, niciun videoclip, nimic. Acesta va fi primul meu videoclip. Vă rog să îmi scuzați bâlbâiala, dar sunt nou în treaba asta. Și pentru început aș vrea să vă spun un călduros bun venit. Și dacă vreți să mă ajutați și să facem o poveste frumoasă împreună, de ce nu, abonați-vă și un like este imens apreciat la mine pe canal. Pentru un YouTuber nou, eu am apreciat un like acolo. Să lăsăm poveștile. Pentru început voi face o miniserie de Slim Rancher, Forza 2015 și Paper Please. În continuare mă gândesc să fac o serie de GTA 5 și poate și alte jocuri care le doriți voi, care vă plac și aș vrea să le vedeți pe YouTube. În fine, nu știu ce să vă mai spun. Eu vă aștept la mine pe canal. Vă aștept în comentarii câteva sugestii pentru jocuri care vreți să le vedeți la mine pe canal. Și pentru început, ăsta este început. Să-mi scuzați gramatica, dar sunt un pic cam nou pe faza asta. Nu prea știu ce aș putea spune. Deci, ne vedem mai încolo. La revedere!